Salutare tuturor, Honozi, un nou conflict, data asta unul regional reîncălzit între Iran și Israel. Ei bine, nu este nimic nou, am mai auzit de acest conflict, este dubla 15.700, este ca într-o telenovelă proastă, un fel de tânăr și neliniștit cu 11.000 de episoade și nu se mai termină niciodată și impactează toată planeta, piețele financiare, prețul petrolului, prețul aurului, toate sunt impactate de acest conflict de fiecare dată când el iese în evidență, deoarece fie atacă Iranul pe Israel, fie atacă Israel pe Iran, este un dute vino pe social media, pe știri, peste tot pe internet, toată lumea discută despre asta, fie așteaptă să atace Israelul, fie așteaptă să atace Iranul. E bine, azi noapte a atacat Israelul facilitățile nucleare ale Iranului, dacă în trecut Iranul a mai atacat și el, acum pare că Israelul este cel care vrea să atace aceste facilități. De ce? Vom discuta în acest video de ce este important ca Iranul să nu aibă bombe nucleare, arme nucleare și nimic ce ține de nuclear. De asta avem și acest atac în momentul de față, deoarece pe surse pare că cei din Iran sunt foarte aproape să aibă bomba nucleară, ceea ce ar fi destul de rău pentru toată planeta, dar mai ales pentru puterile nucleare care sunt deja în momentul de față. Le știm foarte bine de la China, de la Statele Unite, de la Israel, cu toate că nu știm exact dacă au bomba nucleară sau nu, Franța și Rusia. Desigur, ar fi foarte rău pentru toată planeta să mai fie încă o putere pe care nu o poți controla. Adică Iranul nu e să zici că ok, știm să controlăm Iranul. Nu știi ce o să facă Iranul cu aceste bombe nucleare. Mai e și o chestie, Trump în momentul de față este în negociere cu Iranul și acum câteva zile îi lăuda, zicea sunt printre cei mai buni negociatori cu care am discutat eu vreodată. Când te laudă Trump, nu e de bine de obicei, deoarece uite ce s-a întâmplat la câteva zile distanță. Israelul și Statele Unite de sigur sunt foarte apropiate. Unii ar zice că Israelul este un stat tampon pentru Statele Unite și pot face ce vor din Israel. Ei bine, negocierea asta, ce să vezi, nu mergea într-o direcție excelentă, cu toate că Trump ziceau negociatori tari. Ei bine, ia să vezi că a pornit acest atac, de care desigur Statele Unite a zis că ei n-au niciun fel de legătură cu acest atac, doar Israelul este cel care a făcut acest atac peste piciorul Statelor Unite, să fim serioși. În acest video imediat intrăm să vă explic de ce crește prețul petrolului, deoarece multă lume zice, mamă, de ce de fiecare dată când vedem acest conflict între Israel și Iran, prețul petrolului bubuie deodată și crește, cum a crescut de dimineață peste $70 per baril. De fiecare dată se întâmplă asta. Și prețul aurului, care aurul de fiecare dată crește foarte mult. Și o să vă explic în acest video. Vom mai discuta și despre știrea proastă care a venit ieri, în care am văzut avionul Boeing de la Air India care s-a prăbușit doar la câteva secunde după ce a decolat din India cu destinația UK, cu destinația Marea Britanie. O știre foarte tristă, o știre foarte proastă de acolo, dar există și o parte bună, una mică de tot. Avem un supraviețuitor, chiar dacă avionul a explodat, în locul 11A a supraviețuit ca prin minune, cel puțin astea sunt știrile momentane. Este incredibil, dar adevărat. Peste 200 de persoane au murit, dar unul singur a supraviețuit. Așa că hai să intrăm în subiecte, să vedem ce se întâmplă aici. Dacă vă plac aceste videouri mai scurte, loviți cu putere butonul de like, aveți toate linkurile în descriere, de la NordVPN reducere până la Patreon, până la exchange-uri, aveți tot în descriere, deci uitați-vă acolo, plus desigur Twitter, Instagram, dați-mi și follow acolo. Bun. Hai să ne uităm de ce crește prețul petrolului, deoarece toată lumea probabil se gândește la asta. Ei bine, totul se reduce la această strâmtoare, strâmtoarea Hormuz pe care o vedem aici, dacă dăm zoom, strâmtoarea Hormuz. Acum, această strâmtoare mai are numele și de Poarta Păcii, dacă vă imaginați așa ceva pe românești. Deci Poarta Păcii în mod ironic, deoarece numai pace nu este în zona respectivă. Prin această strâmtoare pe care o vedeți aici, între Iran și zona asta din Arabia Saudită și United Arab Emirates, pe care le vedeți aici pe hartă, trec în fiecare zi miliarde de dolari în petrol. Aproape o treime din tot ce se tranzacționează la nivel de petrol global trece prin această strâmtoare numită Hormuz. Și vă dați seama că de vreodată când există un conflict acolo, toată lumea se panichează că navele care trec pe aici prin această strâmtoare, prin această pace, prin această poartă a păcii, nu o să mai poată să treacă, deoarece le
atacă Iranul sau Iranul va decide să închidă acea strâmtoare, ceea ce nu cred că se va întâmpla. Cel mai probabil, de cele mai multe ori, Iranul ar putea ataca acele nave care trec pe acolo și atunci ai face un disrupt pe partea de chain pe petrol, adică cum se duce petrolul și cum se tranzacționează, cum pleacă din Arabia Saudită și ajunge în celelalte țări, inclusiv Statele Unite. Statele Unite, care desigur apără acest port, au foarte multe nave în zona respectivă, dar un conflict acolo de fiecare dată este nociv pentru prețul petrolului care urcă. Odată cu prețul petrolului, desigur, ar putea urca și inflația, ceea ce inflația nu este bună. Știm foarte bine, vine Jerome Powell săptămâna viitoare să ne spună ce se întâmplă cu politica monetară. Dar ca să știți de ce, de asta, destul de simplu, există această strâmtoare între Iran și United Arab Emirates, Emiratele Arabe Unite și Saudi Arabia, Arabia Saudită, pe unde trece petrolul și de unde vine petrolul. Și dacă acea strâmtoare este atacată, atunci este destul de rău. Acum putem să ne mai uităm aici la câteva imagini, putem să vedem unde este Iranul, putem să vedem unde este strâmtoarea Hormuz, putem să ne uităm încă o dată un pic mai zoom out, putem să vedem că este și Irakul aici și putem să ne uităm și desigur unde este Iranul și unde este Israelul. Aici putem să vedem Iranul, o țară foarte mare și putem să vedem aici Israelul, o țară micuță de tot. În regiunea asta putem să vedem și Gaza, putem să vedem și West Bank, putem să vedem că lângă este Libanul, Siria, Irakul, Arabia Saudită și toate celele putem vedea aici. Da? Deci e o mică distanță între ele, da, cearta asta ține, este un război religios și ține de sute de ani. Acum, de ce nu e bine ca Iranul să aibă bomba nucleară? Undeva prin 1970 au semnat un tratat că nu se vor încurca cu bomba nucleară și nu vor face nimic ca să achiziționeze lucruri care duc de bomba nucleară. Ei bine, în iunie a venit un raport că Iranul nu face de fapt asta, ci chiar vrea să achiziționeze bomba nucleară și să o fabrice. Vrea să fabrice bomba nucleară. Și de asta Israelul a atacat acele facilități nucleare, care, desigur, alea sunt la vedere. Nu alea sunt cele mai importante. Se prefigurează că Iranul ar avea multe facilități nucleare sub pământ, la mulți kilometri sub pământ. Deci pe alea nu le pot ataca. În final, e posibil ca Iranul să aibă bomba nucleară. De asta și în acest moment Trump cumva e în această negociere pentru a face Iranul să renunțe și să semneze un alt tratat mai bun decât cel din 1970, să renunțe la această înarmare nucleară. Israelul are arme nucleare? Are, cu toate că pe față nu spun asta, dar au undeva între 80 și 400 în arsenal atomic. Deci ar putea folosi arsenalul atomic dacă este nevoie. Acum hai să vedem ce a făcut Iranul. Ce a zis Iranul după ce a atacat Israelul? Putem să vedem aici că Iran își ridică red flag-ul, adică își ridică steagul roșu. De cele mai multe ori este un steag de răzbunare, un steag religios care de obicei îl ridică în momentele când vor să se răzbune sau când ceva se întâmplă negativ pentru ei și urmează un atac. Hai să vedem aici, dacă dăm un play, putem să ne uităm că au ridicat acest steag și ne putem aștepta ca în orele viitoare sau în zilele viitoare să vedem un atac și din partea Iranului. Ei spun că printre cele mai mari atacuri de până acum, dar mereu zic asta, inclusiv pe social media, că toate războaiele acum le vedem pe social media. Inclusiv pe social media ne spun că va veni un atac foarte mare. De asta au și corectat piețele în această dimineață, de asta bursa americană este în corecție, dar nu doar de asta, ci faptul că market makerii profită de acest moment din nou să facă o vânzare. Din punctul meu de vedere, lucrurile vor merge mai sus, ca de fiecare dată după ce acest conflict în final se va termina. Și zic eu că se va termina când va interveni din nou Trump și va începe din nou o negociere, de data asta Trump având cu ce să negocieze. Băi, uite, dacă nu stați cu minți, uite că vine peste voi Israelul. Deci stați cu minți, ok? Stați cu minți și nu vă ridicați că e nasol și cumva o să aibă un deal mai bun, nu? Cred că asta e povestea. Asta e Trump. Trump întotdeauna a făcut asta și în afaceri. Cumva încearcă să strice ceva și pe urmă să vină el să zică ok, hai că uite, îți dăm și ție asta dacă e nevoie, știi? Uite, după ce a stricat, încearcă să te repare. Ăsta e Donald Trump, ăsta a făcut în afaceri și eu vă mai povesti de asta de foarte multă vreme, ok? Bun, putem să vedem aici reacția Israelului, putem să vedem ce a zis și prim-ministrul israelian Benjamin Netanyahu, putem să vedem aici, le spune cetățenilor că va veni un atac mai mare decât au văzut până acum și să se adăpostească mai bine. Hai să vedem. It's very possible that you will need to stay in protected spaces for an extended period of time, much longer than we've been used to until now. Please make sure to stock up
as I'm sure you're already doing, with supplies, food, clothing, and more. But above all, stock up on patience, on faith in the justice of our cause, and in confidence in our victory. There's a reason we named this operation Rising Lion, a people that rises up as a lioness, and as a lion lifts himself up. Deci au numit această operațiune leul care se ridică. Le spune cetățenilor să facă stockpile de, nu știu, de mâncare, de conserve, adică să strângă conserve, să ducă în adăposturi antiatomice, în adăposturi antirachete, deoarece va urma cel mai probabil un atac. Și dacă știm ceva istoric este că da, probabil va urma un atac. Acum nu știm. Știm foarte bine că ăștia îl anunță de obicei iranienii. Bă, atacăm la ora cu tare, la ora cu tare. Vedem acum dacă se mai înțelege ceva și cu Statele Unite și dacă vor fi conversații acolo. Din punctul meu de vedere, da. Dar o escaladare a acestui conflict n-ar fi una extraordinară în momentul de față, adică să fie mai mult decât a fost în trecut și atacurile să fie mai mari și Israelul să dea niște bombe atomice pe acolo, prin Iran. N-ar fi excelent. Adevărul întotdeauna este undeva la mijloc în ceea ce privește Iran și Israel. Nu trebuie să ne băgăm prea mult noi în acest război religios, că este un război religios. Vedem în final cum se vor desfășura lucrurile. Sperăm în final să nu moară prea mulți oameni, deoarece asta vrem, să nu moară oameni. Hai să ne uităm aici și să-mi spuneți și opinia voastră în comentarii. Ce credeți de acest război? Din nou reîncălzit între Israel și Iran, când toate lucrurile mergeau bine. Ați văzut și ziceam, băi, ETH în sfârșit crește. E incredibil, pare că este blestemată această monedă. Când crește ceva, se întâmplă negativ. Bun, putem să vedem aici supraviețuitorul acelui zbor fatidic plecat din India, care a aterizat tot în India. Din păcate am văzut că au murit peste 200 de persoane. Acesta este supraviețuitorul și acesta este locul lui 11A. 11A putem să vedem aici, putem să vedem și momentul aici jos de tot în care acest avion a decolat și apoi a explodat. Nu este vina pilotului, cel mai probabil este o vină a avionului, adică avionul Boeing. De asta și Boeing a scăzut foarte, foarte mult ieri. Da? Ne putem uita aici unde era locul în care a supraviețuit. Mulți ziceau că a sărit din avion. Nu a sărit din avion. E aproape imposibil să sari din avion într-o fracțiune de secundă, chiar dacă el era aici lângă exit, era lângă ușa de la exit și să zicem că ar fi putut să sară. Cel mai probabil ce s-ar fi putut întâmpla era să fie cumva scos el în momentul când avionul a făcut impact și cumva să-l scoată direct în momentul ăla pe impact din avion, ceea ce nu cred că s-a întâmplat, deoarece mulți relatează că el s-a trezit în avion. Imaginează-ți că te trezești într-un avion în care toată lumea este moartă, numai tu ești în viață. E incredibil, numai scena, nu știu dacă o să mai dau un interviu vreodată, dar numai scena aia când tu te trezești și omul a avut doar câteva zgârieturi, deci toți ceilalți morți, el a avut câteva zgârieturi, să înceapă teoriile de conspirație, că e posibil să fie multe teorii de conspirație acum. Cum naiba a avut doar câteva zgârieturi? Mai sunt unii care zic că el nu era în avion. Acum eu vă zic ce am văzut momentan, că el ar fi fost în avion și că a avut doar câteva zgârieturi. Incredibil, dar adevărat, o veste destul de tristă. Gândurile noastre merg la acele persoane care au fost în acest avion, dar mai ales la familiile acestor persoane. Putem să vedem aici mai multe chestii. Putem să vedem aici o mamă care a filmat înainte să intre în acest avion și chiar în avion când se așeza. Incredibil, dar adevărat. Mai e o tipă care a scăpat, care n-a ajuns, a ajuns foarte târziu și avionul a plecat. Imaginați-vă și asta. Sunteți târziu la avion, sunteți triși că ați ratat avionul, dar în final, pe urmă, la câteva ore auziți că avionul s-a prăbușit. Incredibil, dar adevărat. Lăsați-vă și opiniile voastre în comentarii. Ce credeți de cel care a scăpat? Ce credeți de acest conflict și de piețe? Prețul aurului, desigur, crește pentru că avem conflict. De frate, când avem aceste conflicte, aurul crește deoarece este un refugiu. Mai este și Bitcoin câteodată, dar încă este nou. Desigur, Peter Schiff pe internet, pe Twitter a zis din nou că vai, Bitcoin a scăzut. Ce a scăzut? N-a scăzut foarte mult, e undeva pe la $104.000. Prețul petrolului putem să-l vedem aici la 71, dar pare că dă și el un pic înapoi. Cumva ceva acolo se știe în momentul de față, având în vedere că ăsta cumva a dat un pic înapoi. Dar e clar că vom vedea un atac. Lăsați-vă comentariile în secțiunea de jos, aveți toate linkurile în descriere și like-ul. Nu-l uitați, ne auzim în următorul. Stay safe, much love.